Care este secretul promovării în Facebook, Instagram sau YouTube dacă ai o afacere care vinde servicii? Cred că te-ai întrebat cum ceilalți, concurența ta, sunt întotdeauna prezenți în social media, în reclame și atrag mai mulți clienți, deși oferă un serviciu inferior față de ceea ce tu oferi. Secretul promovării și al marketingului nu este să cheltui tot profitul afacerii în reclame. Ofer servicii de marketing de ani de zile pentru clienții mei și aud constant cum agențiile cu care ei lucrau anterior le cereau tot mai mulți bani pentru serviciul lor și pentru bugetele de marketing, în timp ce rezultatele în vânzări scădeau constant. Secretul promovării nu este nici măcar să creezi cea mai creativă reclamă sau să fii expert în marketing. Secretul nu este acea campanie unică ce prin minune scoate un business din faliment și îl face mega succes a doua zi. Ce îți pot spune din experiența mea, secretul marketingului este în primul rând să oferi un serviciu pe care clienții tăi îl apreciază. Înseamnă să oferi ceea ce clienții tăi se așteaptă să primească și să-l oferi la prețul la care sunt ei dispuși să-l plătească. Secretul promovării este să comunici clar și creativ oferta ta de servicii și promisiunea pe care o faci față de clienții tăi și să o respecti. Astăzi, această oportunitate de a face marketing este unică. Prin intermediul campaniilor în Facebook Ads, Instagram Ads și YouTube Ads, putem face marketing creativ și eficient încât să atragem noi clienți și să creștem afacerea fără să ne facem griji de concurență. Pentru antreprenorii care nu vor să aibă costurile unei agenții de marketing obișnuite, dar totuși vor să-și crească afacerea cu investiții mici în marketing, am creat serviciul videoads.ro. La videoads.ro creăm videouri de vânzare pentru campanii de marketing online ce au un singur scop, să transforme vizualizări în noi clienți. Ceea ce primești prin serviciul videoads sunt videouri cu o durată de sub 60 de secunde, create special să atragă noi clienți. Am adus experiența noastră dintr-o agenție full service și am concentrat într-un serviciu unic de creare și editare video care să fie accesibil oricărui antreprenor care oferă servicii. Cum poți începe un plan de a atrage noi clienți chiar dacă ai un buget mic de marketing sau ești la început de drum? Iată 4 pași simpli spre o promovare de succes. Intră pe videoads.ro și comandă un video. Oferă-ne mai multe detalii despre serviciul pe care îl oferi, promovează videoul primit în campaniile tale de marketing, urmărește performanța sa, măsoară interesul și primește cu drag noi clienți. Încearcă și tu serviciul videoads.ro chiar acum.